Bună ziua, sunt Claudiu Lucaci, bun găsit! La o ediție specială a știrilor TVR începem ediția cu informații de ultimă oră despre evoluția epidemiei în țară. Laura Fronoiu are toate datele comunicate de autorități. Bun găsit, Laura! Bună ziua, Claudiu, bun găsit tuturor! 1872 de cazuri noi au anunțat autoritățile din peste 14.000 de teste RT-PCR și rapide antigenice prelucrate în ultimele 24 de ore. În capitală s-au înregistrat 493 de cazuri noi, iar rata de infectare a trecut de 2 la 1.000 de locuitori. Respectiv, în București, rata de infectare este acum de 2,06 la 1.000 de locuitori. 361 de persoane au fost reconfirmate pozitiv în urma testărilor la nivel național și, din păcate, 41 de pacienți și-au pierdut viața în ultimele 24 de ore, iar bilanțul deceselor a ajuns acum la 19.366. Iar la terapie intensivă sunt internați 964 de pacienți. De la începutul pandemiei și până acum în România s-au prelucrat peste 5.900.000 de teste. Mâine începe și în România administrarea serului produs de AstraZeneca. La sfârșitul săptămânii trecute, în doar 24 de ore, numărul programărilor pe platforma electronică pentru vaccinarea cu AstraZeneca a depășit 100.000 de persoane. Detalii despre această etapă ne spune Cristina Văduva. Bun găsit, Cristina! Bun găsit tuturor! 180 de cabinete în care va fi administrat exclusiv serul de la AstraZeneca sunt pregătite deja în toată țara. De mâine de la ora 8 dimineața se vor deschide și tot atunci va începe și procesul de vaccinare cu acest ser. În total, 11.000 de persoane aproximativ se vor putea imuniza în fiecare zi cu prima doză de ser de la AstraZeneca. Cele mai multe vor fi însă în București, acolo unde de altfel sunt și cele mai multe cabinete, respectiv 20. În acest moment, conform programărilor, mâine peste 9.300 de români vor fi imunizați cu prima doză de ser de la AstraZeneca, iar rapelul îl vor primi peste 8 săptămâni. Să știți că dozele de vaccin deja au ajuns încă de vineri în cabinete, astfel că procesul de vaccinare cu serul de la AstraZeneca se va desfășura fără probleme, promit autoritățile, cel puțin în următoarele zile. Până acum, România a primit 174.000 de doze cu ser de la AstraZeneca, iar până la sfârșitul lunii februarie urmează să sosească alte 600.000 de doze. Pe platforma de programare din 10 februarie, atunci când au început programările pentru imunizarea cu acest ser, s-au programat până acum peste 137.000 de români. Vă reamintesc că pentru vaccinarea cu serul de la AstraZeneca se pot programa persoanele eligibile în etapele 1 și 2 ale campaniei de imunizare, respectiv cadre medicale, bolnavi cronici și angajați din domenii esențiale. Atenție, cu vârste cuprinse între 18 și 55 de ani. De la miezul nopții, Germania a instituit restricții la granița cu Cehia și cu regiunea austriacă Tirol. Măsura a fost luată de teama variantelor COVID care circulă în Europa. În Tirol sunt sute de cazuri de infectare cu mutația sud-africană a coronavirusului. Cei care vor să intre în Germania trebuie să prezinte un test COVID negativ și apoi să stea în carantină. Nu se știe însă ce se va întâmpla cu sutele de navetici care vin zilnic la lucru în Germania, atât din Cehia cât și din Austria. În Slovacia a început imunizarea profesorilor împotriva COVID. Peste 16.000 de cadre didactice au fost vaccinate în prima etapă a campaniei, demarată acum o săptămână. Inclusiv astăzi, profesorii sunt așteptați la centrele de vaccinare. În etapa următoare, treptat, vor fi imunizați anticovid membrii personalului auxiliar din școli. Ediția specială se încheie aici. Rămâneți cu Televiziunea Română. În continuare să aveți o zi frumoasă. La revedere!